Așa, am intrat. Păi, am mâncat și cred că acum o să mai mergem în magazine. Da. Da, mult. Mergem la CNA. Yay. Yes. Și aici Andrada care face și vlog și eu fac vlog acum. Hey. Așa, deci mergem la CNA. Mergem să probăm. Yeah. Mergem la cabine. Yeah. Da, am camera greșit. Absolut la fel. Nu, chiar eu mai am și porcăria asta. Adică nu e o porcărie, că e de la Six. Așa. Yes. Da, haide, le ignorați. Deci să nu uitați să dați like pentru că noi pentru voi am chestii. Și am muncit destul de mult. Da, deci, vă rog. Mai depune că nu. Scuze. Da. Asta e super tare și, adică, imaginea asta se poate schimba. Stați. 2, 3 și hai. Stai, mă! Hai, 2, 3 și... Deci, uitați-vă cât de tare e. E așa. În momentul ăsta ne pupuiem. Nu trebuie să zici asta. Dar, în fine, e super fain. Deci, dacă veniți la CNA să vă luați tricoul ăsta. Le facem reclamă. Da. Ce bune suntem. Ne schimbăm. Am chestia asta care se... În fine, are mai multe chestii pe ea. Da. Hai, nene. Da. Hai, pisică, să spui urechile. Bun, câți bani mi-au mai rămas și Andrada e falită. Da. Dar n-am știut. Ei, trebuia să știm. Ia. Nici nu mi-ai zis. Îmi place foarte mult cum stă așa. Andrada care se aranjează din greu. Să vă abonați la Emma Blue, nu? Da. Așa, să vă abonați. O să vedeți acolo un video cu mine, tot la mall. Da. Inspirație. Mergem la Liberta și la Arhiprint. Iubesc magazinul la Arhiprint. Hei! Da, vlog. Liberta. O grămadă de cărți pe aici. Bună, Andrada nu mai vorbi pe lângă mine. Da, filmează și ea. Da, acum intrăm la, la Arhiprint, iubesc magazinul ăsta. Și ea filmează și eu filmăm două, pentru că așa trebuie. Yay! Vreau ceva dulce. Vreau să am filmat prost, adică am filmat în picioare, nu așa? Da, scuze, da, n-am ce să fac, nu pot să refac. Asta e. Andrada, nu te mai plânge. Da, trebuie să mă hotărăsc. Nu-mi plac ouăle, Andrada. Nu-mi plac ouăle Kinder, alea de ciocolată, așa. Uite, ouă. Nu-mi plac. Lasă-mă cu... Așa, și acum ne decidem ce să luăm. Da. Am luat geleuri, viermișori. Și acum vreau să geleuri și o apă. Atât mi-am luat. Încă și sunt chiar foarte bune, nu, Andrada? Așa. Și, da. Sunt mai multe culori. Da, și intrăm la CCC acum. Cum mergem la... Am ieșit din taco și vrem să mergem la Orsay și încă mai avem viermișori și acum stăm pe bancă și Andrada se îndoapă. Calvacă ce e? Mergem la New Yorker. Am realizat că am filmat prost, adică am filmat în picioare și vă rog să mă scuzați, dar nu mi-am dat seama pe moment, sper să nu vă spărați. Mergem la Orsay. Ei, da, acum am fost la foarte multe magazine și stăm. Și scuze că am filmat atât de puțin și atât de repede, doar că nu mai am baterie. Așa că cred că o să fie pentru că ea nu știa că o să filmeze și nu și-a pus telefonul la încărcat. Deci foarte motivul, da, 10% baterie. Ok, vrem să încheiem aici vlogul și să vă spunem că ne-a plăcut foarte mult la mall. Exact, și dacă veți mai mult din chestiile pe care le-am făcut în următoarele minute sau ore, depinde. Da, uitați-vă toate magazinele. Uitați-vă pe la filmulețul meu. Da, ea cred că filmat aici la niciun magazin. Așa în fine, da. Adică cred că o să mai filmăm puțin. Da, deci. Dar în orice caz, să știți că îmi doresc din suflet să apreciați acest video pentru că noi chiar am muncile. Mergem la mașină, plecăm. Da. Mergem la mașină. Mergem la mașină. Suntem așa, pentru că eu mi-am lăsat geaca în mașină când m-am să-mi iau bani. Încă mai avem viermișori. Da. Deci asta a fost ziua noastră la mall. Scuze că n-am filmat mult, dar că nu prea am avut voie și da, vreo 4 ore. Așa, sperăm că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like, un share, mor de frig. Așa, dacă apreciați munca noastră, să dați un like. Da, vă rugăm din suflet și lăsați multe comentarii și vă